cei din Sfânt Nicolau să aibă cunoștință despre întreaga activitate pe care a depus-o dânsul până la momentul acesta. Ne bucurăm, așa cum am spus, că n-a uitat de unde a plecat și, în mod categoric, îl mai așteptăm cu tot ceea ce va apărea în completare, pentru că sunt convins că nu se va opri aici și va continua această activitate. În numele orașului vreau încă o dată să-i mulțumesc din tot sufletul, vreau să îl asigur că îl primim cu mare drag de fiecare dată când va reveni la Sfânt Nicolau, practic orașul natal, pentru că aici s-a născut și aici a crescut și s-a format profesional. Și nu în ultimul rând să-i urez din suflet multă sănătate, bucurii și să ne revedem cu drag. Din punct de vedere a activității dânsului, o să rog pe domnișoara Roxana Bulț, care ne va face o prezentare a ceea ce înseamnă activitatea domnului Dama și, bineînțeles, și prezentarea care este afișată, pe care o putem la final viziona. În cadrul Universității din Viena. În anii petrecuți în această frumoasă capitală a Europei, pe lângă faptul că studiez acolo, m-am implicat și în activitățile culturale care se desfășoară ca urmare a relațiilor culturale statornicite între România și Austria. Aș putea menționa Asociația Culturală Hora, care are drept scop promovarea culturii și relațiilor de acest gen româno-austriece. Astăzi am plăcerea, onoarea și mândria de a-l prezenta pe îndrăgitul poet și scriitor, profesor dr. Hans Dama, care, pe bună dreptate, este denumit ambasadorul culturii românești în Austria, promovând pe lângă operele sale și cultura românească în toate relațiile pe care le are. Hans Dama este născut în acest oraș de care este mândru și îl poartă în sufletul său, ca de altfel noi toți, care am plecat vremelnic sau definitiv de acasă. Într-un interviu apărut în ziarul Banater Zeitung în Timișoara, pe data de 5 octombrie 1991, explica domnul Hans Dama că de la vârsta de 13 ani scrie poezii. Și nu numai. Și proza dânsului constă într-un singur volum de proză, scrierile sale în proză. Este vorba de fapt despre poveștiri scurte, la persoana întâi, vorbind despre experiențele sale personale. Se pot deosebi două mari cercuri tematice, amintiri și jurnale de călătorie. Amintirile, la rândul lor, pot fi împărțite între cele cu referire la timpul petrecut acasă în România. Dânsul a trăit până la vârsta de 30 de ani în România, în special timpul copilăriei și adolescenței petrecut în orașul Sfânt Nicolau Mare, apoi sosirea în noua țară Austria în anul 1974 și reîntâlnirea cu vechea țară România. Proza lui Hans Dama are ceva din ceea ce ne amintesc poveștile bune de altă dată. O acțiune concretă, reprezentarea vie a desfășurării lor externe, o mică ficțiune, dar cu atât mai mult realism, care se urmează cu o acțiune fluidă și progresivă, astfel încât cititorului îi se dă satisfacția bucății lecturate. În categoria amintiri, Dama se bazează pe povești de la școală sau din cercul de prieteni. Aveam 13 ani, se spune la un moment dat. Întotdeauna, autorul pare să echilibreze fundalul sociopolitic pe care îl integrează discret în acțiunea povestirilor sale. O notă de excepție o au textele din mediul austriac ale lui Dama. Prin aceste texte se înțelege o frustrare personală a sufletului său. Să spunem frustrarea Zugrossen, die Zugereisten, cum se spune în sudul Germaniei, cuvânt care însă nu este în totalitate acceptat de băștinașii de acolo. Însă, prin asemenea cuvinte, scriitorul reușește să câștige de partea lui acei cititori zâmbitori. Dama se situează cu aceste texte în tradiția antică a literaturii de călătorie, lucru realizat sub forma unor poveștiri din țări și popoare străine, de asemenea descriind lucruri poate periculoase, pentru domnul Dama însă doar inofensive.
și nu în ultimul rând datorită poveștilor despre țări și oameni care trezesc curiozitatea unor cercuri largi de cititori. Lucruri realizate astfel doar din alegerea diverselor titluri pe care le are. Ada Caleh, vom Zauber einer verschwundenen Donauinsel, în traducere despre magia insulei de pe Dunăre dispărute. Cum avem și aici puteți vedea după terminarea activității, von der Altgast nach Las Vegas, în traducere de pe uliță la Las Vegas, și multe altele. În general, în proza dânsului, este ca și cum acesta articulează necesitatea interioară de a face propriile experiențe înțelese și comunicabile. În încheiere, aș dori să-mi exprim elogiile și laudațiile din partea noastră a tuturor pentru poetul și scriitorul Hans Dama, care și-a găsit timp să revină pe meleagurile noastre, pe meleagurile sale natale, spre bucuria noastră a tuturor. Vă mulțumesc și mulțumesc! Domnule primar, stimați auditori, vă mulțumesc frumos pentru această primire călduroasă în orașul meu natal, pentru posibilitatea de a arăta, de a prezenta această expoziție pe care o datorăm fiului mare al Banatului, domnului Dorel Ușbat, cu care colaborez de două decenii la Viena și, bineînțeles, și în Banat. Mulțumesc, domnișoare Roxana Bulls, pentru această prezentare succintă și eu aș dori, înainte de toate, să vă prezint un text legat de Sfânt Nicolau Mare, ca după aceea să trecem în lumea înaltă, în lumea politicienilor, în lumea diplomaților, în lumea artiștilor români, bineînțeles, cu care am avut plăcerea să colaborez la Viena. Am ales un text acum să vi-l prezint și anume Umbrele securității. Un text care tratează o temă care, într-adevăr, a avut loc așa cum vi-l descriu. E un text destul de scurt. Scuzați că vă iau loc ca să vă prezint. Textul a apărut în revista Banat la Lugoj în acest an, în numărul 5 și 6, la pagina 35. Ca în fiecare an, până la acea dată, am venit și în 1889, în vacanța de vară, la Sfânt Nicolau Mare, pentru a-mi vizita mama și fratele cu familia care trăiau acolo, în orășelul acela de triplex confinium, triunghiul în care se întâlnesc granițele României, Ungariei și Serbiei. Domneau încă legile bizantropice ale comunismului ceaușist și mereu trebuia să ai grijă de ce păreri, declarații și chiar observații aparent atât de neînsemnate îți ies din gură. În perioada șederii mele la Sfânt Nicolau Mare și-au anunțat telefonic vizita la fratele meu, un tip care mi-mi părea în regulă, care urma să sosească în zilele următoare cu doi dintre colegii săi. Întrucât asemenea mici aranjamente erau extrem de familiare, am așteptat realmente, fără nicio încordare, ba chiar cu oarecare interes, vizita notificată. Cumnata mea, Irmgard, s-a străduit să-și joace bine rolul de gazdă primitoare, iar fratele Ludwig ținea pregătite băuturile răcoritoare, întotdeauna râvnite, căci nimeni nu trebuia să se plângă de ospitalitatea bănățeană care, în vremurile acelea, lăsa de dorit. Și au sosit 3 domni. Imediat, după masă, instalat într-un autoturism Dacia, cu indicativele nebătătoare la ochi ale județului Timiș, cel cunoscut deja mie din mai înainte, prin anunțarea vizitei, poet din Timișoara, pe care, după evenimentele din România din decembrie 89, l-au dus cu mari onoruri la București și la Ministerul Culturii,
Mi-a dat, după maniera Estului, sărutul obișnuit, obligat, al Iudei și i-a prezentat pe cei doi însoțitori ai săi, colegi, după cum ne avizase deja telefonic, doi ziariști bucureșteni care lucrau la revista Tribuna României, rezervată difuzării în străinătate. Primirea ceremonioasă, refugiu din calea soarelui paralizant, în răcoarea plăcută din interioarele amenajate cu gust. Colegii, peste măsură de stilizați pentru astfel de relații, cămașă, cravată, costum, sufereau vizibil în ambalajul lor de cărți ilustrate. Poetul, dimpotrivă, se simțea confortabil, în ținută sa lejeră și se comporta degajat. S-a oferit răcoritoare și vorba aceea, la început, s-a bătut mult apa în bior. Cum o mai duceți, voiau să știe ei despre mine, iar eu eram conștient că pe ei nu-i doream cort, cum stătea treaba cu sănătatea mea. Cu abilitate și multă prudență s-au adus vorba despre domeniul meu de activitate universitară, apoi însă interesul a fost deplasat formal spre proiectele de cercetare de acea vreme. Iar nouă ne-ar place să vă fim cumva de ajutor. Cum să înțeleg asta? Am reacționat eu liniștit, în ciuda felului meu de a fi un pachet de nervi. Păi, vă invităm în România pe dumneavoastră și familia dumneavoastră, în numele redacției, pentru un sejur de cercetare și documentare, să zicem, cam de 2 săptămâni. Toate bibliotecile și celelalte așezăminte instituționale similare vă vor sta, bineînțeles, la dispoziție, inclusiv logistica și cea mai bună casă și masă. La așa ceva, chiar că nu mă așteptam. Deși ceva asemănător mi s-a mai propus mie de câteva ori. Am scăpat numai după ce mulțumisem, foarte politicos, pentru această invitație curioasă, pretextând mai întâi că și așa, în timpul anului școlar, este imposibil să te gândești la așa ceva, iar apoi, vara, excursiile din concediu cu familia sunt întotdeauna cu grijă planificate. Colegii încă n-au cedat ușor. Adulmecau primeștia și au izbucnit din cele din urmă că totuși ar exista pentru noi posibilitatea să acceptăm invitația lor ca un sejur de concediu în România. Dar și eu mi-am pierdut nerăbdarea și am întrebat cu neobrăzare: și ce contraservicii așteptați din partea mea, dumneavoastră, și persoanele care v-au împuternicit să-mi faceți această ofertă? Cere consternată întâi că această reacție n-a fost evident luată în calcul colegilor mascot, considerându-se doar sub toate aspectele în superioritatea retorică și infalibilitate rectilinie. Ei bine, noi nu urmărim niciun fel de intenții prin această invitație sau de mascat ei înșiși. Ne-am gândit numai că ar trebui să și răsplătim prietenii. Dar dumneavoastră sunteți totuși un prieten al culturii române. De mult înțeleseseră cei doi că nu se putea face cu mine nicio afacere de felul acestuia. Poetul, care în tot timpul a meditat în liniște de unul singur, părău dintr-o dată că se grăbește și le zori pe celelalte două marionete în costum, probabil fiindcă mai aveau de înmânat și alte invitații. La fel de ceremonioasă ca primirea s-a desfășurat și despățirea. Nici nu s-a pus bine în mișcare autoturismul, că mă și repezi la telefon pentru a suna la sus numita redacție bucureșteană și o voce amabilă m-a încredințat că nici domnul X, nici domnul Y nu activează în redacția lor.
iar domnii ei sunt ei complet necunoscuți.